Mă numesc Gabriela Cosmanciu și sunt chirurg cardiac și vascular. O să vă povestesc foarte pe scurt despre o operație relativ simplă, care înseamnă operația carotidiană și care previne accidentul vascular cerebral. Ce înseamnă accident vascular cerebral? Înseamnă că un vas care irigă o anumită zonă din creier nu mai este vascularizat, moare și atunci tot ce coordona acest creier, toată zona care coordona acel creier, moare și nu mai funcționează. Adică înseamnă paralizie, înseamnă nu mai putem vorbi, s-ar putea să nu mai vedem cu un ochi, înseamnă pierderea autonomiei, înseamnă un dezastru pentru pacient, cât și pentru familie. De aceea există anumite operații în chirurgia cardiacă și vasculară care le facem în prevenție, nu în curativ. Adică nu ne supără nimic, venim la doctor și spunem vreau să mă operez pe carotidă sau pe cord, chiar dacă nu mă doare nimic și nu mă supără nimic. În momentul în care un pacient vine și are factori de risc, cum ar fi fumător, are un părinte care a făcut un accident vascular, este mare hipertensiv, este diabetic, este un pic supraponderal, are stresul foarte mare, reunește toți factorii de risc. Și atunci medicul de familie îl trimite să facă un bilanț cardiovascular, adică să facă inclusiv o ecografie de arteră carotidă. Punem în balanță risc-beneficiu. Facem operația chiar dacă nu ne deranjează nimic, dar ne pune la adăpost de o complicație majoră sau neglijăm operația și atunci stăm tot timpul cu stresul dacă facem accident vascular sau nu. Când se face operația? Când are indicație operația? Operația are indicație când pe examenul Doppler sau examenele complementare imagistice stenoza, îngustarea diametrului este mai mult de 70-75%, indiferent de vârstă. Deci poate să fie vârsta 30 de ani, 40 de ani, 80 de ani, 90 de ani. Nu există limită de vârstă, pentru că calitatea vieții este complet schimbată dacă facem operația sau nu facem operația. Deci este o operație ca să previi o complicație majoră. Ce înseamnă operația de carotidă? Înseamnă o incizie care înseamnă lateral de la nivelul gâtului în jur de 5-6 cm, o operație care durează în jur de o oră jumate, curăț artera carotidă de placă și recalibrez lumenul, deci tubul va fi normal sau înlocuiesc complet tubul cu un alt conduct. Ce înseamnă asta? Înseamnă că postoperator, eu voi avea un debit cerebral corect, care se calculează prin aceeași măsură, prin Doppler vascular. Rămâneți în spital 2-3 zile și după aia, după 2 săptămâni, vă puteți reintegra în familie și în societate. Veți avea niște controle regulate după ce ați părăsit spitalul la 6 luni, la 1 an, la 2 ani, la 3 ani, la 10 ani. Trebuie să-mi fie frică de chirurgia carotidiană? Trebuie să vă fie frică exact ca pentru orice operație. Este o operație cu risc operator sub 1%. Dar beneficiile acestei operații sunt imense pentru că aveți o calitate a vieții pe care vă puteți păstra timp îndelungat. Sunt pacienți care au venit la 80 de ani, la 89 de ani. Am avut o pacientă care a venit și care era singură, nu se putea, ea își făcea aprovizionarea, ea conducea mașina și mi-a cerut să o operez pe carotidă pentru că dacă ea face un accident vascular, nu mai este autonomă și nu se mai poate descurca singură. Trebuie să rețineți că nu există limită de vârstă. Iar înainte de a fi operat, noi ne facem un bilanț. Verificăm absolut tot sistemul cardiovascular, vă explicăm și comunicăm direct. E o conversație, nu este un monolog al chirurgului, ce avantaje și ce dezavantaje aveți, dar în mod cert, dacă avem o problemă pe artera carotidă, trebuie operat.